Deschide ușa căștine. Deschide-mă odată că... Into cu forța. Forza Horizon. Am spart ușa. Iubi, am spart ușa. Oh, nu. S-a reparat ușa. Treci încoace. Deschide ușa creștine. Așa. Băi! Băi! Ce vrei? Vrei să... Au, piciorul. Au, mă doare. Ce crezi că face aici? Ei bine, eu am venit aici să mă răzbun. Adică... La aici. Pum. Bun, deci avem minute asta. Mamă, să mișca repede, mare. Au numeri? Bă, Dorel! Deci tu treci, ce? Crezi că pot să câștig fără... Toate la o parte. Toate la o parte. Bagi geamul ăla ăsta. Iai. Vin înapoi. Iai. Au, asta a durut. Sper să nu mai dai. Hai că-ți dau un 8,1. 9,50. Uite mă, așa, dar odată viața mi-a dat și mi-a dat o notă mai decentă, fraților. Dar nu uitați că voi puteți să votați în comentarii, pentru că nota abonaților e cea mai importantă, corect? Aici, mă duc în pod la mine. Auci! Bage ăsta! Au! Auci! Toate că-s bag eu podul ăsta. Iai! Bage! Nu merge. Firar că nu merge, stai să merge, stai că nu merge, stai să merge, ha, mă. Dui, sparge-l.
Sparge-l, băi! Sparge-l. Deschide ușa, băi! Așa. Uite că mi-ai deschis. Ăla nu mai nu mai. Uite că nu. Oh, nu. Da, vedere, am plecat în pod. Stai că vin. Nu, pleacă. Nu mă mai enerva. Uite cât e. Iuhu. 12 John. 12 John afară. 12 afară. 12 afară. Mulțumim că ați vizionat acest video și să sperăm că ați lăsat un like. Harta asta e făcută de mine pe Melon Playground. Așa că sper că v-a plăcut. Pa, pa! Deci aici să... E de aici. Și apropo, dați un subscribe, abonați-vă. Stai că mai vreau să fac ceva. Lasă asta jos. Și mai spawnează un din asta. Și spawnează reclamă. Gata, reclama. Ok, e prea random ce se întâmplă aici. Oh my god. Ok, ceva de genul. Bă, de ce cântă toată lumea? Toată lumea cântă, ăsta nu mai pleacă de aici. Ăsta ce face bă ăsta? Doamne. Nu mai avem timp și eu mă bag cu păpușile. Am spawnat prea multe păpuși, ăsta nu mai moare. Gata, pleacă de aici. Ok, e păpușa asta aici. Hai de capul meu, ok. Mamă, dar cântă în Ok. Sper că v-a plăcut. Pa, pa! Și am să-i pe geam. Pa!